Inflamația nu e normală, e un semnal de supraviețuire, nu de echilibru. Urmărește-mă dacă vrei să înțelegi ce încearcă corpul tău să-ți spună. Te trezești cu burta strânsă, hainele incomode și o presiune constantă în corp, chiar înainte să înceapă ziua. Nu e vârsta, nu e normal pentru femei. Ce facem de obicei? Forțăm. O cafea în plus, somn tăiat, încă o zi dusă pe dinți. Dar inflamația nu apare la întâmplare. E reacția unui corp care a stat prea mult în alertă. În loc să lupți cu el, fă asta. Oprește ritmul, calmează sistemul înainte să corectezi mâncarea și susține corpul cu soluții naturale care îl ajută să iasă din alertă. Când corpul se simte în siguranță, inflamația începe să se retragă. Inflamația nu e inamicul tău, e un strigăt. Scrie-mi în comentarii inflamație și îți trimit protocolul blând pe care îl folosesc eu. Dacă ți-a fost util, trimite clipul unei femei care trăiește cu corpul mereu încordat. Îi va prinde bine. Corpul nu te pedepsește niciodată. Te ține în viață cât timp îl asculți.